nebun? Păi de ce treci așa aproape de mine? Păi se pare că tu nu ai loc, de ce treci așa aproape de mine? Am tot dreptul să merg pe mijlocul străzii. Sunt ca o mașină. Sunt ca o mașină. Toți avem obligații, dar se pare că tu nu știi să le respecti.